Monumentul martirilor Holocaustului, un loc public de comemorare a celor peste 1000 de evrei gherleni pieriți în lagărele naziste și în detașamentele de muncă ale armatei maghiare, a fost ridicat din inițiativa și cu efortul material al Organizației Evreilor Gherleni de Pretutindeni, cu sprijinul neprecupețit al administrației municipale. Orașul Gherla, înainte de război, avea peste 1000 de evrei, deci aproximativ 12-14% din populația orașului a fost luată peste noapte și dusă în lagăre de concentrare și au fost gazați, marea majoritate, 40 au revenit după război și nu avem în spațiu public nici un monument care să comemoreze această filă din istoria locală a Gherlei. Deci consider că este foarte important ca gherlenii, în primul rând, să aibă un monument care le amintește ce s-a întâmplat în orașul lor în anul 1944. Monumentul este foarte important pentru urmașii evreilor care au dispărut în Auschwitz și în celelalte lagăre, pentru că nu este niciun mormânt. Cei care vin în oraș au posibilitatea ca să vină să vadă numele bunicilor, fraților mai mari pe care nu i-au cunoscut, a unchilor, mătușilor care au fost duși și care au pierit și pot să vină, pot să pună o pietricică sau să pot să pună o floare, să zică o rugăciune și este foarte important pentru ei ca să mențină această istorie. La festivitatea de inaugurare, care a avut loc duminică 22 mai, în prezența unui număr mare de cetățeni ai orașului, au participat și 3 supraviețuitori ai Holocaustului originari din Gherla: Ela Fried din Israel, Zoltan Blum, cetățean de onoare al Gherlei, și Mihai Aizicovici, aflat la vârsta venerabilă de 96 de ani. El a avut ideea și a făcut cele dintâi demersuri pentru ridicarea unui monument al evreilor martiri din Gherla. Astăzi stăm lângă statuia care trebuie să vorbească și unde un om cu pioșenie, dacă vrei să depui o floricică sau o pietricică, ai unde să pui. Monumentul memorial al martirilor Holocaustului a fost realizat în urma unui exemplar spirit de solidaritate între gherlenii din Statele Unite ale Americii, Israel, Canada și România, care l-au proiectat și finanțat cu generozitate sub patronajul Comisiei Guvernamentale Americane pentru păstrarea moștenirii din străinătate și al instituțiilor de studiere a Holocaustului. Today in Gherla, we achieved a tremendous accomplishment by acknowledging and recognizing the extraordinary tragedy that occurred here decades ago. The truth is, what occurred today should have occurred decades ago. But by the efforts of many people in the United States, in Israel, here in Romania, thankfully the mayor here in Gherla, we now have a beautiful memorial to remember those victims, those 1,400 people whose lives were cut short for no valid reason. And hopefully people of Romania today will take notice of that tragedy. Monumentul Holocaustului din Gherla, inaugurat astăzi, 22 mai, în orașul Gherla, reprezintă o formă de manifestare a memoriei publice a Holocaustului în România. Este o modalitate prin care societatea românească își exprimă solidaritatea cu victimele, cu evreii deportați din Gherla și exterminați la Auschwitz, și este un memorial din care generațiile de astăzi trebuie să învețe că fără spirit civic, fără o atitudine democratică, fără valoarea solidarității, a apropierii între oameni, oricând regimuri totalitare pot să funcționeze și să ducă la dispariția unor grupuri umane doar pentru că sunt altfel decât cei majoritari. It was a wonderful dedication. These are the kind of programs, the kind of projects that the Commission supports. The United States government is committed to
helping to preserve heritage of Americans. And of course, this does have that heritage American connection, and with Mike Klain and others who come from here. So I think it was very well done. We were happy to be part of it and to be supportive of it. Cu toate că ideea de bază este a domnului Aizicovici, conceptul, arhitectura, realizarea arhitecturală este a mea și a fratelui meu. Ideea este foarte simplă, este o compoziție simetrică care vrea să denote stabilitate și putere. Deci, ca după toate lucrurile negative care s-au întâmplat, se ajunge din nou la un echilibru. Iar pietrele acestea care tronează pe volumul negru, asta vor să spună. Din stradă să se vadă ca un fel de ancoră care din nou dă liniște și pace și un lucru care stă. Deci, și aceasta este ideea din punctul meu de vedere a proiectului. Ați avut un rol foarte important în realizarea acestui monument, practic managerul proiectului și unul din inițiatorii. Pentru ce sunteți cel mai mândru în această acțiune? Cel mai mândru sunt pentru faptul că am reușit să obțin numele martirilor. A fost foarte greu, pentru că din diferite surse a trebuit ca să mă duc și să iau numele. Există o carte Itzcor, dar cartea nu este completă. M-am dus la Yad Vashem, dar nici acolo nu toate informațiile sunt complete. Am vorbit cu oameni, cu familii și am pus împreună acest mozaic al numelor și astfel am ajuns la cele 1040 de nume. Un număr mare de evrei gherleni din Israel au revenit în orașul natal, împreună cu familiile lor, pentru a fi de față la această festivitate specială, la care a ținut să fie prezentă și ambasadoarea statului Israel. My feelings are very mixed. From one side, it is an extraordinary thing that happened here, that after so many years, memorial is built here in Gerla for the memory of the people. But there are no Jews anymore in Gerla, and that's very sad. So it's important for the people living here, for the young generations to know what happened, and the link between Romania and Israel, and between Gerla and Israel and Kiryat Motzkin are very important, because it allows young people to visit each other and to learn that even if you don't speak the same language and you don't have the same religion and you are different, it doesn't mean that you have the right to act violently against someone that is not like you. Eu m-am născut în Gerla înainte cu 69 de ani, pe strada aceasta, pe Crișan numărul 5, și când am fost de 14 ani, am plecat în Israel, am învățat aici în liceul Petru Maior 2 ani. Noi, toți gherlenii din Israel, care sunt majoritatea evreilor din Gerla, care au lăsat Gerla, odată pe an ne întâlnim să ne amintim de toți cei care au fost omorâți în Holocaust. Noi suntem uniți, ca în așa ocazie, aproape majoritatea sunt aici și o să mai fim aici. Am fost și înainte cu un an, când a fost festivalul Gerlei, și anul ăsta iar, și eu în fiecare când vin aici trăiesc din nou. שבגן עדן ונאמר אמן. Fie ca Dumnezeu să pomenească sufletele celor sfinți și puri care au fost omorâți, uciși, măcelăriți, arși, înecați și sugrumați într-o sfințirea numelui Domnului. Prin meritul de a tzedaka pentru amintirea sufletelor lor, ca răsplată pentru aceasta, fie ca sufletele lor să fie adăugate în buchetul vieții, împreună cu sufletele lui Avraam, Itzhak și Iacov, Sara, Rivka, Rachel și Lea, împreună cu alți drepți, bărbați și femei, în grădina Edenului, și să spunem Amen. Asta e mama aici, Blum de Arabella, așa, ăsta e Blum Gershon, un frate, Blum Menachem, asta un alt frate, și asta e o soră. Și aici Blum Moise Iacov, ăsta e tata.
Este așa, tata, mama, 2 frați și o soră, care au fost mai mari ca și mine. Ăștia sunt aici. Și restul Blum sunt foarte mulți care au fost frațe cu tata. Avem aici Blum Bețalăl Tibor. Ăsta a fost în Gherla, iar Blum aici Iosif. Ăsta a fost într-o comună în Sinicora. Blum Iosif, un unchi, și Blum Mordechai Marton, tot în Gherla a fost ăștia. Astea au fost 3 frați și cu tata au fost 4 frați Blum. Toată lumea când se uită, vede literele ăștia, să spune la copiilor mei să nu se mai întâmple asta. Lumea, indiferent ce nație va fi, ca fi evreu, ca n-a fi evreu, că cine va fi, indiferent de religie, să nu se mai întâmple altul. Nu e nevoie să ne tot plângem, dar să nu uităm. Noi vorbesc noi din noi, să nu uităm. Bunica mea, ăsta e bunicul meu din partea mamei și ăsta e un unchi care nu l-am cunoscut fiindcă a fost ucis în vârstă de 17 ani. Acolo, Lazar Sara era bunica din partea lui tata și lângă ea e tot o mătușă care n-am cunoscut-o. Asta mă leagă. M-ați întrebat ce mă leagă? Asta. The reason that I think that this is phenomenal is that most of these people, I mean, a few of them might be remembered someplace, their name might be written someplace, but it's very important that as many names as possible should be put onto a monument, to put onto in a cemetery someplace so that their name exists, because once the name doesn't exist anymore, you forget, you don't even know these people were here. So at least these people will get a lot of visitors and they will be remembered by the people in town, by any visitors that pass by. And I think it's very important that the names be remembered because they were real people. They weren't just somebody that all of a sudden went up in smoke. They were real people. Each one of these people was somebody. Eu sunt un melanj. Partea mea românească se bucură, partea mea evrească plânge și se bucură. Pentru familia mea este o concluzie pe care am așteptat-o 72 de ani. Lăsând la o parte gestul arhitectural și aceste detalii, înseamnă foarte, foarte mult pentru noi monumentul ăsta. Gândiți-vă că bunicii mei, străbunicii mei, cei care au murit în acest oraș, o literă nu era scrisă despre ei. 72 de ani au trecut în tăcere. Ori știm că dacă noi, orice eveniment negativ, dacă nu-l rememorăm, dacă nu facem efortul să-l ținem viu în memoria noastră, putem face greșeala să-l repetăm. Monumentul memorial, inaugurat la Gherla, nu va fi doar un loc de pelerinaj și pioasă aducere aminte, ci și o piatră de hotar în relația cu orașul natal pentru evreii originari din Gherla, trăitori în Israel, Statele Unite ale Americii sau alte țări din lumea largă. Noi deja din anul 2010 încercăm, de fapt, să salvăm sinagoga. După cum vedeți, e un contrast formidabil de mare dintre acest frumos monument și starea în care se află sinagoga. Mulți se întreabă de ce vă străduiți așa de mult să reparați sinagoga când este aici un singur evreu care l-ați văzut, domnul Zoltan Blum, are 86 de ani. De mult nu mai este minyan aici, nu sunt evrei aici. Ce vrem noi cu chestia asta de reparare, care trebuie să costă $100.000 cel puțin? Anul trecut am reușit să reparăm acoperișul, fiindcă intra apă și iarna intra zăpada, care dăuna interiorul sinagogii și care până la sfârșit ar fi adus la prăbușirea acestei clădiri. Cumva am reușit să adunăm bani în Israel, în jurul $10.000 și am reparat acoperișul. Adică am oprit căderea sinagogii și distrugerea lui, dar acum trebuie cumva să adunăm bani mari pentru repararea acestei clădiri minunate. După ce o să reușim să reparăm ceea ce vrem să reparăm și să ducem clădirea în stare normală,
dorința noastră e ca să dăm municipiului Gherla ca să folosească ca bibliotecă sau casă culturală, dar să fie amintit că cândva asta era o sinagogă. Pentru mine înseamnă foarte mult că în sfârșit am ajuns la un bun sfârșit și din punct de vedere de memorial, care ideea asta am auzit-o în urmă cu 10 ani și în sfârșit s-a realizat cu foarte mult succes. În legătură cu înfrățirea, am venit cu ideea asta de a ne înfrăți, că am auzit că Gherla e înfrățită cu vreo 15 orașe din toată Europa și am zis hai să facem și cu Israel. Și m-am dus la primăria din Kiryat Motzkin și am oferit o înfrățire cu orașul Gherla și iată că a venit viceprimarul, a văzut, după el a venit primarul și la final astăzi s-a semnat actul de înfrățire. Și între timp au fost aici o grupă de dansatori din Israel, de asemenea o grupă de dansatori de folclor, dansatorii de pe Someș au fost în Israel și au avut foarte mare succes. Și acum se discută încă un fel de schimb de asta de tineret în continuare. Mă simt într-un fel ușurată și foarte fericită că s-a terminat acest proiect și a reușit așa de bine, nu numai construirea proiectului, dar și ceremonia s-a desfășurat în mod foarte plăcut și în ordine cum a fost plănuit și planificat, cu toate detaliile pe care eu am fost martoră la luni și luni și ore de muncă pe care soțul meu, Mike Klein, le-a petrecut pregătindu-se în vederea acestui monument. Sunteți, după cum v-ați exprimat și dumneavoastră, gherlean jet be jet. Acesta a fost un proiect pentru orașul natal. Ce se va întâmpla de acum înainte cu relația dintre dumneavoastră și orașul natal? Orașul Gherla, nu știu cum se spune, mă pot scoate pe mine din Gherla, dar nu pot scoate Gherla din mine. Elie Wiesel spunea odată că oriunde merge, el vine din Sighet. Și eu spun asta, oriunde merg, eu vin din Gherla. Deci Gherla nu va ieși din mine. Și eu sunt foarte mândru de orașul natal, ne-a dat școală, ne-a educat, e un oraș foarte, foarte frumos și plin de oameni buni. Și cred că acest monument îi va face cinste orașului.